de milioane. Până în 30 de milioane nu prea e 16%, e mai puțin de 16%. Pleacă de la 0 până la 16, crește. Deci ideea e că lumea a câștigat și n-a pierdut și că în felul acesta angajatorii vor fi cumva ușurați de această povară și că angajații vor avea șanse să ia... Angajatorii da și nu, pentru că dacă aveau salariile brute, câștigul se duce la angajat. Dacă erau negociate salariile brute, cum era normal să fie. Există unele cazuri, din fericire pentru angajați, foarte rare pe piață, în care salariul era negociat net și era trecut în contract o clauză de net. Depinde, adică voi știți cât de rare, dar eu aud foarte frecvent că oamenii din marile companii și-au negociat salariile net. Sunt rare, în special după 2000, de când s-a introdus impozitul pe venitul global cu deducerile personale. Practica era într-adevăr că discutai salariul net, dar în contractul de muncă era trecut salariul brut. Și crezi că acum companiile se vor conforma? Dacă nu au avut clauză de indexare la net, atunci sunt obligate să se conformeze. Pentru că nu au o bază legală ca să ajusteze salariul. Deci, nu a scăzut automat costul angajatorului. Da? E drept că acum, pentru noi angajați, dacă începe să se discute la net și se face gross-up-ul, se dă un cost mai mic. Dar oamenii câștigă mai mult, în special la salariile mai mari, sunt mai motivați, angajatorul nu mai trebuie să mărească salariile ca să-i motiveze, în fine, deci câștigă toată lumea. Da? Din păcate însă avem o altă problemă acum și cred că asta este și o bună parte din sursa nemulțumirilor care sunt scumpirile la utilități, în special la energie, ori scumpirile astea ne afectează pe toți. O să-ți propun dar mai în ultima parte a emisiunii, pentru că vreau să mai insistăm aici la reforma fiscală de măsurile recente ale guvernului, cele care privesc anunțate, da, cele care se referă la creșterea impozitelor pe tranzacții imobiliare, pe piața de capital, și vreau să vorbim despre lucrurile acestea. Păi dacă avem cotă unică, de ce să nu fie unică? Asta nu sunt tot câștiguri? Da, sună bine, dar adu-mi și argumente. În momentul de față, eu cred că... Pentru că unii ne spun că sunt bâlbe, că sunt corecții ulterioare, că guvernul n-a găsit soluții sau căi de ieșire pentru a completa, să spunem, golurile la veniturile la buget și iată că au venit cu noi impozite sau taxe, au mărit alte taxe. Cum stau lucrurile în realitate? Hai să fim delicați și să le spunem ajustări. Să le spunem ajustări. Eu cred că măsurile despre care vorbește acum Guvernul și Ministerul de Finanțe în special sunt niște măsuri care trebuiau luate în decembrie. La vremea respectivă, Guvernul nu a considerat necesar să lărgească baza de impunere, baza impozabilă. În momentul de față Se putea Gabriel Biriș face lucrul ăsta în câteva zile la preluarea puterii? Evident. Da, eu cred că preluarea puterii nu trebuia să surprindă pe nimeni. Trebuia să fie oamenii pregătiți. Adică, indiferent de rezultatul turului 1 sau turului 2, alianțele sau Uniunea sau cine trebuiau să aibă un program de guvernare, adică să fie pregătiți pentru cazul în care câștigă. În mod sigur, să faci lucrul ăsta într-o zi, două, nu se putea face. Nu poate fi gândit lucrul acesta și ca un proces, să spunem, ca mai multe etape? Și că etapa inițială a fost aceea introducerii cotei unice? Faptul că nu este așa și că majorările despre care vorbim acum nu au fost luate în considerare la acea vreme, deci nu exista o strategie pe termen mediu și lung, este demonstrat de introducerea lor 1 aprilie. Ori toți știm că în codul fiscal există un articol de lege care spune că orice modificare intră în vigoare la 1 anului următor. Ori introducerea în timpul anului, este clar, va fi făcută printr-o derogare de la acest articol, iar în general derogările de la regulă se fac în situații de criză. Ori asta nu este bine. Părerea mea personală este că... Într-un plan al imaginii, ca să spunem. Exact. Și în plus de asta, orice schimbare... Vedem ce capital de încredere are guvernul. 60 și 70%. Este asta uriaș. Asta s-a întâmplat întotdeauna la început. Este uriaș. Pe capitalul ăsta de încredere se poate construi foarte ușor o reformă.
cu toate plusurile și minusurile. Dacă vii și o explici pe înțelesul tuturor. Și dacă este explicată acum? Care e părerea ta? E suficient de bine explicată? Din păcate există, nu poți să dai senzația de siguranță în momentul în care vine FNI-ul și tu începi să vorbești de niște creșteri de impozite. Este clar că această măsură este o măsură de criză. Dar FMI-ul nu poate privi cu ochi buni o astfel de lucru? Spun, oamenii sunt preocupați de macrostabilizare, iată că... FMI-ul, nu trebuie să vedem FMI-ul ca o sperietoare. L-am văzut mereu așa, pentru că ne-au ajutat diversi guvernanți să-l vedem așa. Ei fac o corecție. FMI-ul nu vine niciodată să spună, cel puțin din câte înțeleg eu lucrurile, nu vine să-ți spună ce faci, ce să faci. FMI-ul se uită la rezultate. Ce politici sau ce strategii trebuie să adopți. Când veniturile sunt mult mai mici decât cheltuielile, încep să te tragă de mânecă. Alo, scade veniturile sau crește scade cheltuielile sau crește veniturile? Asta el nu este un policy maker, nu spune ce să faci. Am putea considera, să spunem, că recentele măsuri anunțate de guvern ar fi rezultatul analizelor făcute de FMI? Este clar că trebuiau aduse niște sume pe partea de venituri de venituri la bugetul de stat, ca să se ajungă acolo unde trebuia să ajungă. Nu, la deficitul bugetar. Da. Cât e? 0,5% din asta a fost care mie mi se pare oricum foarte mic. Cred că ar putea să mai negocieze puțin. E foarte mic și... Mai ales că e finanțabilă, dar chiar și 1 și ceva la sută. Și poate părea foarte drastică chiar în comparație cu alte țări care nu li s-a impus un astfel de nivel foarte scăzut. N-aș comenta pentru că nu e o zonă în care sunt foarte priceput. Ok. Revenim însă la ceea ce spuneam înainte. Dacă măsurile anunțate recent, și aș vrea să-ți propun să le luăm în detaliu și să ne referim puțin la piața de capital, pentru că chiar am avut o emisiune în care am vorbit doar despre asta, să vedem cum stau lucrurile aici. Iată, în anul acesta, în primele săptămâni, aici valorile la bursă au crescut enorm, a fost vorba de 40%. Exact, 40%. Până ieri când a scăzut 4%. Până ieri când a scăzut. Ce se întâmplă aici pe piața bursei? Mai ales că e o zonă asta foarte fierbintă și a existat un elan și un entuziasm foarte mare. Oamenii s-au aruncat. Acum... Iarăși, bursa este un domeniu pe care nu-l cunosc foarte bine, dar și în orice caz știu că este un domeniu, o arie foarte sensibilă la tot felul de informații, la ce se întâmplă. Dacă astăzi vând și fac un profit și sunt impus doar cu 1%, da? Deci dacă vând în câștig cu 100, 1 dau impozit. Statului. 1. Da? E clar că o să vreau să fac profitul astăzi, nu mâine când o să-mi ia 10 statul. 1% este, iarăși vorbim de impozite derizorii, care nu există nicăieri în lume. Ascultam pe președintele Bursei de Valori aseară într-o emisiune care ne spunea că nu asta ar fi soluția pentru dezvoltarea pieței de capital, să creștem impozitul, ci dimpotrivă să atragem investițiile. Care investiții? Investitorii străini sunt protejați de convențiile de evitare a dublei impuneri. Ei, în general, pe câștigurile de capital sunt impuși la ei acasă. Dacă sunt dintr-o țară cu care noi avem convenție de evitare a dublei impuneri. Deci, argumentele de genul că printr-o impunere cu 10% speriem investitorii nu țin. România are mai mult de 80 de convenții de evitare a dublei impuneri, deci cu mai mult de 80 de țări. Cu toate țările europene, cu majoritatea țărilor din America, cu toate țările importante avem. Cred că numărăm pe degetele de la o mână țările care cu adevărat contează în peisajul investițional internațional, cu care România nu are convenție de evitare a dublei impuneri. Deci pe ăștia nu-i speriem. Ca să fie lucrurile clare. Deci putem să stăm liniștiți, nu? Pe ăștia nu-i speriem. De vedere, mai ales cine spune că speriem investitorii străini, o spune ori din necunoaștere, ori pur și simplu din dorința de a face rea credință, exact. Încearcă să opună un argument care nu ține apă. Da? 10%, dar de ce nu 16%? Aha, interesant. Da? Dacă eu muncesc și câștig un salariu și plătesc 16% și X nu muncește, dar e băiat deștept și joacă pe bursă
și câștigă bani pe bursă, de ce să nu plătească? Da, poate că inteligența asta, tu zici inteligența asta sau deșteptăciunea de care tu vorbeai, e o valoare. Da, e o valoare, dar orice valoare trebuie impozitată, nu? Păi iată, se impozitează cu 10%. Vedeți, poate că 10% nu mai pare mare dintr-o dată. E mai mic de 16%. Da? Cum stau lucrurile în altă părți cu impozitele? Se globalizează. 40-50%. Deci stăm foarte bine. Da, bineînțeles. Stăm foarte bine. Da? Asta înseamnă că sunt șanse Problema este alta. Tranzacțiile să se reechilibreze, să spunem. Problema este alta. Trebuie ca Ministerul de Finanțe să facă clar ce impune, care este baza de aplicare a acestui 10%. Să nu cumva să se ajungă să se impună pierderi. Da? Dacă impui fiecare tranzacție în parte, vând acțiuni, cumpără acțiuni, vând în câștig și le vinzi pe fiecare în parte, e greșit. Pentru că una pot să o vând în câștig, alta pot să o vând în pierdere. Problema nu e 10%, problema este cum calculează baza la care se aplică acești 10%. Baza de impozitare. Și n-ar trebui să fie, cred eu, un impozit cu reținere la sursă, adică brokerul sau cumpărătorul să rețină și să vireze impozitul. Ar trebui ca cei care fac astfel de activități să țină registre contabile și să-și calculeze venitul pe baza datelor din contabilitate, pe plus și minus. Că nu poți numai să câștigi, mai și pierzi. Și pierderea nu trebuie impozitată. Iar câștigul dintr-o operațiune trebuie redus cu pierderea din altă operațiune. Pentru că asta înseamnă, de fapt, înseamnă bursa. Asta înseamnă bursa și asta înseamnă o activitate comercială, jocul la bursă. E important cum se calculează la ce se calculează acest 10% încă o dată. Și cum vedem lucrurile cu impozitul pe tranzacțiile imobiliare? Pentru că despre lucrul acesta s-a vorbit foarte puțin în mediul românesc. Haideți să vă dau un exemplu. Un investitor străin, știm că numai românii poate să cumpere teren. Da? Un investitor străin cumpără un teren, construiește sau dezvoltă terenul respectiv, face un profit, plătește impozit. Ca orice firmă. Și de un investitor român, dacă face operațiunea printr-o firmă, plătește impozit 16% sau 10% dacă ține proprietatea cel puțin 2 ani de zile. O persoană fizică română care cumpără 10 de hectare, le parcelează, le vinde pe bucăți, câștigă milioane, plătește fix nimic. Zero. Milioane de dolari, e bine. Da, milioane de dolari. Sau cumpără teren, face bloc, vinde apartamente. Exemplu pe care l-am auzit aseară dat și de domnul ministru Ionuț Popescu la TVR1. Exemplu pe care eu l-am tot dat de mult timp. Cum explici tu faptul că atâta timp lucrul ăsta a trecut neobservat și iată că era o sursă importantă de venit la buget? Pentru că sunt tranzacții de sume... Credeți că a trecut neobservat? Eu nu cred. Este mult prea evident. Sau neluat în calcul? Pur și simplu nu a existat interesul de a se face ordine în acest domeniu. Asta ne duce cu gândul la faptul că, în mare parte, acest mediu de business, să spunem, a fost încurajat pentru diversi clienți politici? N-aș face astfel de comentarii. Este doar un domeniu care nu a fost reglementat. Și sunt absolut sigur că lucrul acesta a fost cunoscut la Ministerul de Finanțe. Cam la ce valor s-ar putea ridica, să spunem, veniturile la buget din acest mediu? Poate cineva sau voi aveți baze de date? E foarte greu să de făcut o astfel de estimare. Am văzut la sfârșitul anului o informație, nu știu, cred că era furnizată, cred că de Camera Notarilor Publici, pentru că tranzacțiile cu imobiliare trec pe acolo. Se vorbea de o piață de vreo 4 miliarde de euro. Dacă facem o socoteală simplă cât au crescut prețurile la imobile în ultima perioadă, vedem că suma pe care se va strânge din acest impozit va fi semnificativă. Vorbim de 10.000 de miliarde de lei. Ceea ce înseamnă, iată, o soluție pentru ceea ce noi vorbeam, termenul dar scurt al bugetului, care este foarte important de suferit de pe urma relaxării fiscale. Este foarte important ca prin reformarea fiscalității să nu se creeze nedreptăți. Ce înțelegi tu prin asta? Înțeleg un lucru foarte simplu. Trebuie impozitate câștigurile din activități făcute în scop speculativ, în scopul de a câștiga. Vând un teren astăzi, cumpăr un teren astăzi, îl vând peste 6 luni. Câștig 100%.
Este clar că am făcut o operațiune ca să câștig.